Salut! Fac acest videoclip pentru cei care sunt interesați să înțeleagă de ce se defectează injectoarele. Ieri am pus un videoclip, dar am primit câteva întrebări legate de apa în motorină. Astea sunt 4 injectoare care nu au avut contact cu apa, da? Când întreba unul din clienți, dar ce treabă are apa? Ei, hai să băgăm la microscop unul din... Deci aici sunt 8. 4 care a lucrat cu apă, da? Și 4 care a lucrat fără apă. Bun, aici avem un microscop, da? Și o să punem injectorul ăsta frumos la microscop. Și aici o să vedem niște... De fapt, să vedeți noastră, niște găurele, da? Unde se află găurelele astea? De fapt, sunt orificii de alimentare. Deci aici, exact în zona asta pe exterior, aici unde punem mâna. Între inelul, da, inelul de jos, da, primul inel și al doilea. Aici e turul, deci el se alimentează din chiuloasă, prin aceste orificii. Da? Asta e valabil pentru clientul ăla care întreba ieri ce treabă are că sunt ruginite pe exterior. I-am răspuns. Da? Bun. Așa arată toate. Și ăsta arată destul de bine. Da? La sit. Aici e sita lui. Bun. Astea sunt alea 4, care sunt, bineînțeles, recondiționate. Cu supape, cu tot ce trebuie. Ori. Și acum o să luăm din astea, dar să și vede. Da? Vreau să vi le arăt. Uitați-vă aici. Asta e rugină aici. Da? Rugină, da? Și acum punem unul din astea la microscop. Uitați-vă aici, da? Exact tot în zona asta. Uitați-vă aici. Pe unde să se alimenteze injectorul ăsta? Mai are pe unde? Nu. Așa că feriți-vă cât puteți de combustibil slab. Bidoane, în general, amestecul, că cei care vând motorină mai pun și apă, 1,2 litru acolo, să crească nivelul. Și șoferii de cisterne, da? Deci cam ăsta e motivul 100%. Da? Și așa arată și următorul. Da, mai punem unul. Da? Uite, îl mișc ca să vadă omul. Îl mișc, uite așa, da? Să fie credibil, da? Asta e situația. Nu o mai să cunoaște. Cam asta e. O să le punem pe mașina asta aici, o avem deja, da? Ăsta e laboratorul unde se lucrează curat și bine. Cam atât pentru asta. O zi bună vă doresc.